părerea mea. Da? Deci rezolvarea ar veni tot din zona de educație, după părerea mea, dar care e greu, că educația e pe termen lung, pe termen lung nu se face așa, i-ai spus odată omului și gata, el a înțeles, e pe termen lung. Da? Și de ce pleacă de la bază? Pentru că oamenii nu au în momentul de față, și aici mă refer la cei care ar cumpăra, că poate copiii acum fac în școală, nu au parte de educație financiară nici măcar în familie așa cum trebuie. Adică părinții, ca să nu îi îngrijoreze pe copii, să zică, bă, nu avem bani, tată, de aia, de aia, de aia, sau uite, am făcut datorile astea și am greșit și acum ne chinuim. Nu spun copiilor, pentru că, de ce nu spun? Ar dispărea imaginea de părinte care le știe el pe toate perfect și copilul are nevoie de un model, asta e în capul părintelui, da? Modelul e fals. Bă, dacă tu nu te descurci cu banii, încearcă să vezi de ce și spune-i copilului, uite, bă, de ce nu mă descurc eu cu banii și acum nici nu mai pot să ies din capcană, că am creditul ăsta pe 30 de ani și n-am ce să fac, tu să fii mai prudent data viitoare, uite ce să faci, uite cum să faci. Apropo de chestia asta, eu fac educația antreprenorială cu fiica mea care are 22 de ani, speranța în care că într-o zi o să-și facă și ea o afacere, da? mică, așa ca a mea, care să-i permită ca la ora 11-12 să fie în parc să facă transmisiuni live. Da? I-am spus, de exemplu, zile trecute despre un client de-al meu care e posibil să reducă contractul sau chiar să renunțe la el din anumite motive. Și asta pe mine mă pune pe gânduri, că mă gândesc ce fac la anul, la anul o să mor de foame. Dar nu că eu sunt un investitor în burta mea, investez la greu în burta mea. Ia uite cât sunt, că nici nu se mai vede nimic, da? Investesc. Bă, și pe pandemie acum am dat seama cum sunt eu gras așa. Dacă vine o foame, te o poți slăbi 30-40 de kg. Bă, e o investiție ca să slăbești 30-40 de kg, deci înseamnă câteva luni să mănânci așa mai subțire. Câteva luni bune, poate un an, doi. Da? Deci, na, eu sunt asigurat din punctul ăsta de vedere. Na, a faptului că am niște calorii tot timpul la purtător. Da. Și îi spun lucrurile astea. Sau îi spun, uite, am vorbit cu un potențial client, m-am întâlnit cu el, i-am prezentat chestia asta, i-am cerut atâția bani, omul pare încântat, a zis că facem, că dregem. Ok, da, investiția în imobiliar este cea mai bună. Un an de UK m-a demonstrat acest lucru. Acolo se construiește și se investește. Tată bogat, tată sărac. Kiyosaki. Ia să văd ce zice la mai multe. Bă, firar școala mea că n-am ochelarii. Tot respectul cât privește asigurările, ei sunt scumpe. O mașină costă 3000 de lire. Ok, citiți voi comentariul lui Lilian. Lilian, îți mulțumesc că ai comentat. Dacă dai și o distribuire, ești preferatul meu astăzi, da? Și revenind, acum nu vă mai văd bine, că văd aici comentariul lui așa. Bun, revenind, vreau să vă zic așa că problemele pe care le am eu ca și mic antreprenor, nano-antreprenor, eu le spun copilului meu și soției mele îi spun. Da, uite, am treaba asta, uite, acum am o problemă mare, apropo de taxe, că... Ok, mulțumesc, Florența, de comentariu. Deci și tu spui copilului, probabil, da? Am o problemă mare, că o să devin plătitor de TVA, nici nu mă gândeam. Deci în clipa în care îți crește cifra de afaceri peste un anumit nivel, te trezești plătitor de TVA și eu percep plata asta TVA-ului, da, ca mic antreprenor, o să fie mulți bani pentru mine. Da? Și o percep așa, bă, zic, firar școala mea, unde o plasez eu? Unde o plasez TVA-ul ăsta? Da? Și i-am spus fetei mele, deci eu ca să rămân cu aceiași bani ar trebui să-l plasez în preț, ceea ce înseamnă că îl plătește clientul, da? Dacă nu îl plasez în preț, asta însemna să măresc prețurile cu 19%. N-ar fi rău. În condiția asta de pandemie, în care eu poate o să pierd client sau poate o să trebuiască să micșoresc prețurile ca să cumpere oamenii în continuare training de la mine, da? Mai vine și TVA-ul pe capul meu, da? O percep așa ca taxă de protecție. Știți cum sunt bandiții aia care își iau o stradă și zic, bă, nene, vrei ca restaurantul tău să fie protejat, adică să nu se bată nimeni în el, dar dă-ne nouă taxă de protecție. Sigur, în mod normal, asta e o reală, pentru că eu dacă aș fi un cetățean, mulțumesc, nu știu ce e adevărat, despre TVA probabil zici că e adevărat, da? În mod normal, un cetățean responsabil, cum ar trebui să fiu și eu, da? Ar trebui să zică, băi, stai puțin, trebuie să plătim taxe și impozite, că altfel din ce să plătească pensii speciale, din ce să facă șosele, din ce să ia calculatoare și tablete pentru copiii care acum săracii n-au cum să meargă la școală și așa mai departe. Statul trebuie să le dă undeva. De unde? De la antreprenori care câștigă mai mult și dacă tot ajungi să câștigi peste un anumit nivel, ia să-ți iau eu din bănuții aia niște bănuți ca să aibă statul ce trebuie aici. Deci statul, dacă vreți, vedeți, dacă ar înțelege lumea cum e treaba asta cu taxele, ar fi foarte bine. Dar de unde să înțeleagă oamenii că oamenii n-au această cultură de bază? Și atunci,
Eu povestesc fetei mele toate aspectele, inclusiv că clientul de care vă spuneam, potențialul client și care zicea că îi place și că ai că începem de la 1 noiembrie, nu mai răspunde la telefon. Aoleu, firar, școala mea și eu mă chinui și tot sun în fiecare zi, așa învăț eu pe agenți, bă, fiți perseverenți, întrebați, îl rog, bă, zi-mi că nu mai vrei, zi-mi că nu mai vrei, fac toate chestiile astea, numai să mă lămuresc cu omul, dar să văd dacă e o pistă greșită și să nu mai bat capul. Îi spun fetele mele toate aceste probleme. I-am spus de creditele pe care le-am făcut, de falimentele pe care le-am avut. De ce? Pentru că toate lucrurile acestea intră în zona de educație financiară a copilului meu. L-am încurajat când a avut o propunere de 1000 de lei pe lună, salariu net, da? Adică un din ăla mic, cum se numește, internship mic. A venit la mine săraca că n-aia vede că, na, eu sunt așa mai orientat spre business și, na, 1000 de lei sunt bănuți puțin, ce să mai discutăm. Și a venit cu groază să spună, tată, uite, am propunerea asta, dar eu n-am nicio treabă, poate să facă ce vrea cu viața ei, dar vrea așa măcar o consultare, că își dădea și ea seama că zbănuți puțin, dar vrea așa să vadă părerea mea. Și i-am zis, tată, e foarte bine, deci 1000 de lei îți dau, nu-ți iau, nu? De fapt, 1600 e contractul, că e contract de muncă din ăsta, că acum la internship le face contract de muncă pe 6 ore, nu știu pe câte ore acolo. Deja lucrează de acasă, că n-a acum cu 6000 de cazuri, vă dați seama că lucrează de acasă. Vede beneficiile lucrurilor de acasă, pentru că efectiv e vorba de drumul ăla, două ore și ceva până în Pipera cât făceai pe zi. Deci era mult, da? Și vede că e mai odihnită, că sunt multe, multe avantaje. Lucrează pe ce îi place, pe ce a făcut de ea facultatea, se experimentează, na, are satisfacții că ea o plac, așa că se descurcă bine cu articolele pe care le scrie pentru clientul pe care îl are așa în gestiune, ea acolo ca și la fabrica aia de PR, de relații publice, da, unde lucrează ea. Și eu am încurajat, am zis, tată, e vorba de experiență. Nu gândi ca un salariat, gândește-te ca un om tânăr care are nevoie de confirmări că ceea ce a învățat la școală este util, dacă nu este util să învețe lucruri care după aceea pot fi evaluate de un angajator și plătite mai bine, da? Și copilul e chiar foarte încântat, ceea ce mi-arată mie că de fapt motivația ei nu vine din banii pe care îi câștigă, ci din faptul că îi place ce face, că oamenii recunosc, că îi dau recunoaștere, că se descurcă, da? O laud, îi dau de lucru în mod constant, îi dau de lucru chestii noi, da, pe care nu le-am mai făcut până atunci. Deci foarte multe avantaje. Dar vedeți, asta vine de unde? Din cultura mea de antreprenor, mic, nano-antreprenor, care nu se gândește la bani, ci se gândește la acumularea care ulterior poate fi monetizată, dar la competența pe care ulterior o poate monetiza, la nivelul de specializare pe care ulterior o poate monetiza. Deci, apropo de a investi în educația ta și în competențele tale cu care ulterior poți să ieși pe piața de muncă, ca salariat sau ca nano-antreprenor sau chiar antreprenor mare și să-ți câștigi existența într-un mod onorabil. Da? Deci, partea aceasta cu educația financiară nu că lipsește cu desăvârșire, că oamenii au o educație, dar poate să fie o educație proastă, da? O educație proastă, adică o educație care nu e de calitate. Și cum îți dai seama că educația respectivă nu e de calitate? Păi când vezi că omul e sărac cu tot timpul cu datorii, când vezi că omul de la o lună la alta nu se descurcă cu banii, când vezi că omul, dacă te duci acum la el și spui, mă, dacă rămâi fără slujbă, ai și tu 3-6 luni banii puși deoparte pentru facturile pentru 3-6 luni, vezi că n-are, da? Bine, și statul contribuie aici, statul are o contribuție majoră, pentru că toate serviciile publice pentru care statul îți ia bani cu japca, că tu nu poți opta. Deci, de exemplu, tu acum dacă vrei să te duci într-un spital, ăia îți spun, bă, nu te putem primi că nu avem locuri, că e ocupat de ăștia de la COVID. Și da, sunt locuri și pentru ăștia care nu sunt cu COVID, dar sunt mai puține acum, că trebuie să alocăm locuri pentru COVID, știi? Și tu, na, poți să mai stai cu treaba asta. Dar atunci tu zici, bă, dar de ce mi-ai banii? Lasă-mi banii și mă descurc eu pe cont propriu. Mă duc eu la vraci, mă urc în avion și mă duc în Turcia și plătesc acolo la particular, da? Adică tu mi-ai banii cu japca, după care când vine momentul să-mi dai serviciu, nu mi-l mai dai. Și ți se pare normal ca stat, da? Adică între promisiune și execuție e distanță foarte, foarte mare. La pensii, la